Doamnelor, domnișoarelor și domnilor, bine ați revenit în sala sporturilor din Brașov pentru a urmări cea de-a doua parte a galei Dracula Boxing Show. Pentru momentul care urmează, am să vă rog să vă ridicați în picioare, pentru că în amintirea celui care a fost și va rămâne ambasadorul promoției Dracula Boxing Show, Mihai Leu, vom ține un moment de reculegere. Așadar, doamnelor, domnișoarelor și domnilor, am să vă rog să vă ridicați în picioare, pentru că în amintirea ambasadorului promoției, Mihai Leu, ținem acest moment de reculegere. Vă mulțumesc și în aplauzele dumneavoastră să ne aducem aminte de primul campion la profesioniști al României, Mihai Leu! Doamnelor și domnilor, acest eveniment este organizat de Daniel Ursache Promotion, Ursache Boxing Club, aprobat de Liga Profesionistă de Box și Federația Română de Box, în parteneriat cu Consiliul Județean Brașov și Primăria Municipiului Brașov. De asemenea, în colaborare cu Casa Regală a României și Academia Română. Acest proiect este cofinanțat de Consiliul Județean Brașov. Sponsor principal, MaxBet și Unicat. Parteneri de mobilitate, Toyota București Sud. Sponsori, Global Hub, SSG, Alicia Event, MTM și Victoria Boulevard Hotel. De asemenea, alături de noi, AST Legume și Fructe, Vizioner, Bereria Poftă și Foame, Legend Optic, Ursus Radisson, Vivo House și Ramordia HD Brașov. Partener media Pro Arena, Voio și Millions.co. Doamnelor și domnilor, lupta cu numărul 4 a acestei gale. Ladies and gentlemen, bout 4 of this event, a 4 or 2 minutes round at light heavyweight division. Referee charge in action, Antal Ștefan. În colțul albastru, in the blue corner, he comes from Kikinda, Serbia, Dragana Golic. Roșu. In the red corner, he comes from Bucharest, Romania. The lethal hook, Claudia Nechita. Claudia Nechita, cea care își face debutul la profesioniști, așa cum a făcut-o mai devreme și Lăcrămioara Berijop. Ea vine din București, România, se pregătește la clubul sportiv al Armatei Steaua București, alături de antrenorii ei Adrian și Mihaela Lăcătuș. 32 de ani, 1,67 m înălțime, greutatea oficială 59,66 de kilograme. Deci 16 ori campioană națională, medaliată cu bronz la europene, de 2 ori campioană balcanică, medaliată cu bronz la campionatul mondial și locul 5 la Jocurile Olimpice. He comes from Kikinda, Serbia, to the Odred Kikinda Club with his coach Milan Skapic. 36 years old, 164 cm tall, and official weight for this fight 60.1 kilograms with a professional record, 2 wins, 20 losers, 4 by KO, 0 draw. Ladies and gentlemen, Dragana Golic.
Across the ring in the red corner, he comes from Bucharest, Romania, to the CCA Steaua Bucharest Club with her coaches Adrian and Mihaela Lăcătuș, 32 years old, 167 centimeters tall, and official weight for this fight 59.60 kilograms. With a professional record, ladies and gentlemen, in this night, it's her debut into the professional boxing. As amateur, 60 times national champions, 1-time European bronze medalist, place 5 at the Olympics Games, first military games bronze medalist, 2 times Balkanic champion, 1-time world bronze medalist. The Little Hook of Romania, Claudia Nechita. Așadar, ați văzut prezentarea Claudiei Nechita, The Little Hook. Va debuta în această seară la profesioniști împotriva unei adversare care are 2 victorii și 22 de înfrângeri la profesioniști. Vine din Kikinda, Serbia. Se antrenează la Odred Kikinda, alături de antrenorul ei Milan Skapic. 36 de ani, 1,64 m și 60 de kilograme și 100 de grame pentru Dragana Golici. Deocamdată primele 4 lupte au fost câștigate de români. Lăcrămioara Perijoc a debutat cu succes la profesioniști ceva mai devreme, după ce adversara sa, Sandra Micic, a renunțat. Antrenorul ei a aruncat prosopul. Cu siguranță Claudia Nechita vrea și ea să obțină o primă victorie. Ar însemna foarte mult la moralul ei după trecerea de la amatori la profesioniști. Așadar, Dracula Boxing Show pune în această seară în scenă foarte multe nume importante din lumea sportului de contact din România, fie că vorbim de boxul amator sau de profesioniști. Ne mai așteaptă câteva meciuri incredibile în această seară. Dar până atunci, haideți să urmărim împreună prima luptă la profesioniști a Claudiei Nechita cu sârboaica Dragana Golici. Foarte bine arată Claudia Nechita din punct de vedere fizic. Este numai fibră. Cu siguranță a fost bine pusă la punct și din punct de vedere tehnic de cei 2 antrenori ai ei, Adrian și Mihaela Lăcătuș. Claudia Nechita, bustieră și short negru. Dragana Golici în echipament complet albastru. Domină centrul ringului încă din această primă rundă, care se apropie de final. Au trecut foarte repede secundele. Nimic spectaculos, dar în mod cert o primă rundă dominată de sportiva de la CSA Steaua. Seconds out. Ladies and gentlemen, round 2. Începe cea de-a doua rundă. Se duce direct peste adversara ei. Wow, ce lovituri, ce serie! Dezlănțuită Claudia Nechita, mult mai activă în această rundă.
Pare că vrea să-și facă knockout adversara. Încearcă să se apere Dragana Golic, dar răspunde cu greu. S-a mai temperat un pic Claudia Nechita după acel început în forță, doar că lovește în continuare foarte puternic. Încearcă acum să spargă garda adversarei sale, care nu prea are răspuns, încasează Sârboaica un croșeu. Cum ar fi să debuteze Claudia Nechita cu o victorie la profesioniști printr-un knockout și, de ce nu, chiar datorită unui croșeu, nu degeaba îi se spune The Lethal Hook. Puternic a spart garda, acel croșeu, garda sârboaicei, doar că secundele se scurg destul de rapid. Acum e numărată Sârboaica. Cât de bine a intrat acea combinație a Claudiei Nechita. Dragana Golic poate să continue, ar putea profita Nechita. Claudia Nechita primește ultimele indicații după această primă jumătate de meci de la antrenorii săi, soții lăcătuși. Începe runda cu numărul 3, avantaj considerabil pentru Claudia Nechita, care și-a făcut și knockdown adversara în runda a doua. Început similar cu cea de-a doua rundă, dar este numărată din nou Sârboaica. Sârboaica vrea să continue. S-a instalat teama în... E gata meciul, arbitrul consideră că Dragana Golic nu mai poate continua, iar Claudia Nechita își face knockout adversara. Debut cu brio la profesioniști pentru fosta sportivă olimpică a României, la fel ca și lăcrămioara Perijoc. Victorii rapide, victorii facile. Chiar sunt curios ce vor face pe viitor cele două sportive. Dacă o vor ține tot așa, le prevăd un viitor strălucit și în boxul profesionist, boxul care atrage, boxul care ne place tuturor și în care până la urmă sunt cei mai mulți bani. Revedem cele mai bune momente din acest duel între Claudia Nechita și Dragana Golic, numărată de 3 ori în acest meci Sârboaica, care pierde fără drept de apel. După 37 de secunde, în cea de-a treia repriză, învingătoare prin knockout tehnic, after 37 seconds in the third round, winner by way technical knockout, ladies and gentlemen, the Lethal Hook, Claudia Nechita.
Premierea sportivei va fi făcută de către reprezentantul Toyota București Sud, Rareș Miha. Ok, mulțumim, thank you. Claudia, câteva cuvinte pentru public. Bună seara! Vreau să vă mulțumesc în primul rând pentru că ați decis să veniți în țara asta și să fiți prezenți, să fiți alături de noi. M-am simțit foarte bine, am simțit energia fiecăruia dintre voi. Vă mulțumesc din tot sufletul. Mulțumesc de asemenea antrenorilor mei, Mihaela și Adrian Lăcătuș, și nu în ultimul rând, omului meu de suflet, Lăcrămioara Perijoc, omul din spatele a ceea ce sunt eu astăzi. Ei sunt oamenii, de fapt, a ceea ce sunt eu astăzi, atât ca persoană, dar și ca sportivă, și le dedic această cupă lor. Mă bucur că sunt oameni care încă mai investesc în sport și care vin și promovează sportul, pentru că sportul este un ambasador și totodată ne ajută să fim mult mai sănătoși fizic și mental, și tocmai de aceea vă rog pe fiecare dintre voi să promovați cât mai mult sportul, fiecare de acolo de unde poate, și să fie mai mult alături de sportivi. Vă mulțumesc, seară frumoasă, vizionare plăcută în continuare și, nu în ultimul rând, vreau să-i mulțumesc lui Daniel Ursache, organizatorul acestei gale, fără de care nu am fi putut fi în această seară prezentă. Mulțumesc, cu recunoștință! Mulțumim, the Lethal Hook of Romania, Claudia Nechita.